Informație de ultimă oră acum, aglomerație uriașă la toate punctele de frontieră cu Ungaria, după ce sistemul de informații din țara vecină a picat. Ne aduce mai multe detalii colegul nostru Bogdan Băcilă. Bogdan, ce ai aflat? Bun găsit, frontiera de vest a României este complet blocată în acest moment. Mașinile nu pot ieși sau intra în țară din cauza unei defecțiuni survenite la sistemul informatic al părții maghiare. Din păcate nu este pentru prima dată când se întâmplă acest lucru. Astfel de defecțiuni au loc periodic, iar în decursul răstimpului în care este preparat sistemul, mașinile, cum spuneam, nu pot intra și ieși din țară pentru că nu pot fi efectuate formalitățile de trecere a frontierei. Din această cauză se formează cozi, iar conform site-ului Poliției de Frontieră, timpii de așteptare sunt în creștere, atât la mașinile mici, cât și la camioane. De exemplu, în Nădlac se așteaptă în acest moment 90 de minute, o oră și jumătate la mașinile mici, de asemenea în Borș 60 de minute, în Urziceni 100 de minute și la fel și în Petea. Timpii de așteptare sunt chiar mai ridicați la mașinile mari. Cum spuneam, astfel de defecțiuni au loc periodic și ieri au fost astfel de momente în care sistemul nu a funcționat și formalitățile nu au putut fi efectuate. Sigur că atunci când acest lucru se întâmplă, ne amintim de faptul că România nu a fost admisă în spațiul Schengen și atunci aceste formalități ar fi fost eliminate și implicit și cozile care se formează atunci când sistemul informatic al părții maghiare are astfel de defecțiuni. Bogdan